ce aș dori să completez aici, referitor la ce a spus Adrian, că în companie sunt oameni din generații diferite, de tipologii diferite, cu vechime diferită în companie. E foarte important ca ei să înțeleagă că a pune împreună competențele pe care le au și unii și alții este un beneficiu pentru companie, dar și pentru ei, pentru fiecare în parte. Deci, practic, competitorul este în afara companiei, dar în companie noi suntem cu toții împreună. Și un program foarte des rulat este acela de comunicare și de cooperare interdepartamentală. E foarte, foarte important în cadrul acestui program că se întâmplă lucruri practice, deci dincolo de partea de comunicare, asertivitate, cum ne oferim feedback între noi în funcție de tipologii, ne înțelegem aceste tipologii, se dau niște teste așa încât ei să-și înțeleagă propria tipologie. E foarte important că facem exerciții practice și niște activități, chiar dacă în sala de curs, unele dintre ele pot să fie specifice team building-ului, să spunem, și oamenii în jocuri mici pe care le fac aduc ceea ce se întâmplă la nivel macro în cadrul companiei. Deci provocările pe care ei le au la nivel macro în cadrul companiei se întâmplă în aceste mici activități. Dar după aceste activități, colegii mei trainerii fac debriefing. Ce s-a întâmplat? Cum ne-am simțit? Ce am obținut? Am fi putut să obținem rezultate mai bune? Care au fost barierele? A vorbit Adrian, da, despre bariere mai înainte, despre provocări, de ce nu se întâmplă. Așa se derulează programele pe care le facem, așa încât oamenii să conștientizeze. Pentru că ei știu foarte multe lucruri. Alina spunea mai devreme, informația este peste tot și oamenii au făcut atât de multe cursuri. Se întâmplă însă uneori să intrăm așa pe pilot automat și, nu știu, din cauza grabei, din cauza deadline-urilor, din cauza obiectivelor pe care le avem, să uităm că trebuie sau nu că trebuie, că e bine să facem lucrurile un pic altfel sau să facem o scurtă pauză, să reevaluăm, da? Asta se întâmplă în cadrul programelor. Sunt aceste momente de conștientizare și aha-urile asta presupun. Deci, cursul acesta, programul, workshop-ul de comunicare, cooperare interdepartamentală este foarte, foarte practic, foarte util și benefic companiilor, pentru că oamenii important să înțeleagă că este bine să fie împreună în companie, da? Să-și pună împreună efortul și abilitățile și competențele ca într-un puzzle și dacă vor obține rezultate mai bune la finalul anului, da? Ca și companie, și ei personal vor avea o creștere. Îmi place să cresc și îmi place să spun în cadrul cursurilor că participanții noștri, da, care vin la cursurile noastre, sunt niște oameni foarte inteligenți. Au foarte multă informație. Ce le lipsește uneori este însă de foarte multe ori structura. Da? Noi nu facem altceva decât informația pe care în mare parte o dețin. Noi mai venim, completăm, le oferim o structură. Și în plus față de acest lucru, experiența, da, expertiza pe care o avem în domeniul respectiv, în industria respectivă. Un alt element benefic în cadrul cursurilor Open, da? Vin oameni din mai multe industrii. Este extraordinară împărtășirea și acel sharing de experiență în cadrul acestor cursuri Open, fiecare din industria în care activează. Se găsesc elemente comune, elemente diferite. Trainerul nu face decât să îi pună pe oameni împreună, da? Să-i ajute, să le ofere structură, experiență și ajutor pe mai departe. Dacă aș putea și eu să completez, am avut foarte mulți participanți care au zis ne-au trimis cei și mai de sus la cursul ăsta și credeam că iarăși o să fie un curs din ăla plictisitor cu multe slide-uri, 80 de slide-uri, 100 de slide-uri și o să adormim aici, dar sunt de multe ori plăcut surprinși și feedback-ul lor la final este că a fost un curs foarte interactiv, că au învățat lucruri practice pe care pot să le aplice chiar de a doua zi și că nu regretă că au dat din timpul
timpul lor să vină la cursul ăsta. Partea asta de învățare experiențială e foarte importantă pentru ei, pentru că mai ales acum în ultimii ani attention span-ul sau atenția, da, pe care poate să o aibă un participant a scăzut atât de mult încât doar prin metode interactive poți să-i reții și să le captivezi atenția și să și plece cu lucruri practice din urma cursurilor. Mulțumesc mult tuturor pentru prezență și pentru discuția interesantă. Daniela, un mesaj de final? Un mesaj de final. Be dynamic, be your best. Go to next level management.